Lăudați pe Domnul, lăudați pe Dumnezeu în locașul lui cel sfânt, lăudați-l în întinderea cerului unde se arată puterea lui, lăudați-l pentru isprăvile lui cele mari, lăudați-l după mărimea lui nemărginită, lăudați-l cu sunet de trâmbiță, lăudați-l cu alăuta și arfa, lăudați-l cu timpanii și cu jocuri, lăudați-l cântând cu instrumente, cu coarde și cu cavaluri. Lăudați-l cu chimbale sunătoare, lăudați-l cu chimbale zângănitoare. Tot ce are suflare să laude pe Domnul. Lăudați pe Domnul. Cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui
Atotputernic zice despre Domnul. El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Da, El te scapă de lațul vânătorului, de ciumă și de pustiile ei. El te va acoperi cu penele Lui și te vei ascunde sub aripile Lui, că scut și pavăză este credincioșia Lui. Lăudați pe Domnul, căci este frumos să lăudăm pe Dumnezeul nostru, căci este plăcut și se cuvine să lăudăm. Domnul zidește iar Ierusalimul, le dă și strânge pe surghinții lui Israel, tămăduiește pe cei cu inima zdrobită și îi leagă rănile. El socotește numărul stelelor și le dă numele toate. Mare este Domnul nostru și puternic prin tăria Lui. Priceperea Lui este fără margini. Îmi pusese nădejdea în Domnul și El s-a plecat spre mine și mi-a ascultat strigările. M-a scos din groapa pierii, din fundul măcelei, mi-a pus picioare pe stângă și mi-a întărit pașii. Mi-a pus în gură un nou cântec, o nouă laudă pentru Dumnezeul nostru. Viața și cântări și zâmbeți și pace, mereu pentru oameni.
oameni, eu aș vrea să fiu. Sunt în mâna celor care mângâie de vindecare, am să afle până nu e prea târziu. Cine să meargă, să-l ia, cerească la toți.